French fries, patatine frite, batatas fritas, pommes frites, cartofi prăjiți, inamicul numărul 1 ai oricărei diete. Iubim cu toții cartofi prăjiți, nu? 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 Și tu? Și tu? Și tu? Și eu? Și tu? Și tu? Și tu? Și tu? Cartofii prăjiți sunt mai mult decât cartofi prăjiți. Sunt o poezie. Sunt o ploaie delicată a gurii. Sunt o orgie a papirelor gustative. Cartofii prăjiți sunt... Hai să lăsăm ipocrizia la o parte. Ce ne-ați da în ceasul ăla târziu din noapte pentru o porție sănătoasă, adică mare, de cartofi prăjiți? Dacă ar exista un imn al omenirii, acesta ar trebui neapărat să conțină ceva despre cartofii prăjiți. Constituțiile țărilor lumii ar trebui să facă trimiteri la cartofii prăjiți. Ar trebui să fie protejați prin lege, ca monumentele, precum catedralele. Ar trebui să fie slăviți în poezie, în cântece, în dansuri. Ar trebui să recunoaștem odată pentru totdeauna, negru pe alb, cartofii prăjiți conduc lumea. Asta dacă nu cumva lumea întreagă este o cartofiserie. Parcă simțim deja un miros de cartofi prăjiți, nu? Chiar acum când vorbim despre ei, ceva în noi se înfioară. Parcă îi și vedem aliniați așa ca niște soldăței, așteptând să înceapă marșul către inimile burților noastre. Numai că o conspirație mondială și misterioasă s-a născut printre noi. Niște indivizi fără sentimente, niște semeni de-ai noștri, fără discernământ și fără sentimente, niște oameni cu o cruzime inimaginabilă au pus gând rău cartofilor prăjiți. Dragilor, decartofizarea ființei umane se accelerează de la o zi la alta. Cum să ne ia tocmai cartofii prăjiți? Cum este posibilă această prigoană împotriva singurilor noștri prieteni adevărați? Cartofii prăjiți. Principala acuză că sunt prăjiți. Așa și? În ulei. În foarte mult ulei. Păi dar și în ce ați vrea să-i prăjim? În apă de izvor? În aghiazmă? Și apoi o acuză și mai gravă. 5 grame de cartofi prăjiți au în jur de 16 calorii. De parcă am stat toată viața să numărăm amărâtele astea de calorii. Altă treabă nu mai avem în viață decât să numărăm caloriile. O să ajungeți bătrâni, o să ajungi bătrână pe patul de moarte și o să te întrebi: ce-am făcut, Doamne, toată viața? Păi ai numărat calorii, asta ai făcut. Îngrozitor și nedrept. Da, este adevărat. O porție mică de cartofi prăjiți are 80 de grame. Asta înseamnă câte calorii? Regula de 3 simplă. Hai că știu. Hai că știți. Cât? 250 de calorii exact. O porție medie are 120 de grame și asta înseamnă, hai tot regula de 3 simplă. Care mi-ai făcut-o? Cât? Zi tare! Cât? N-aud. Cât? Da, mai scade puțin, 375 de calorii. Exact. O porție mare este tot cât o porție medie, doar că noi o cumpărăm pentru că e ambalată mai bine. Da, acum, haideți să nu facem din asta o obsesie, da? Pentru că ei asta vor. Noua modă, noua ordine mondială, asta vrea cu toate dietele pe care ne le impun,
care mai de care mai sănătoasă, care mai de care mai eficientă, mai rapidă, mai că ne-ar fura fiecare colțișor de fericire. Nu mă așteptam să declare război tocmai cartofilor prăjiți. Ne iau cu încălzirea globală, cu ecologia, cu balenele care plâng în Pacific, cu pandemia, cu războaiele. Tocmai ca să ne poată elimina pe furiș, noaptea, ca hoții, cartofii prăjiți din viețile noastre. Ca să poată pretinde că trebuie să arătăm bine, că trebuie să fim fit, că trebuie să ne ridicăm la standardele înalte ale societății. Care standarde? Care standarde? Care societate? Societatea asta care ne fură cartofii prăjiți și ne bagă dietele pe gât? N-am dreptate? N-am dreptate? Ba da, nu-i așa? Nu-i așa? Nu-i așa? Nu-i așa? Nu-i așa, Vlad? Nu-i așa? Hai aici, în lumină. Hai, curaj. Așa, să se vadă lumea. Așa e. Eu am ținut toate dietele pe care le-am găsit. Serios. La un moment dat m-am scris pe Facebook, pe un grup, ceva de genul diete diverse pentru mămici care vor să-și reintre în formă. Pentru bărbați n-aveam. Da. Ideea este că eram disperat, nu știam ce să fac, pentru că nu aveam niciun ban de nutriționist și chestii. Și oricum, sincer, nici n-ai nevoie de nutriționistul ăla, adică ce face el? Pe bune. Eu tot ce știu de pe net. Bine, da, nici n-am vrut un rezultat notabil de vreo 6 luni. Dar, peste tot pe net scria Trust the process. The process. Trust the process. Trust the process.
mult așteptata prezentare de modă a dietelor! Fără alte introduceri, haideți să trecem direct în subiect cu frumoasa noastră Rina, care îi puteți admira cum e mersul grațios pe topuri. Rina. Haideți un aplauze, cine auzi de Rina? Exact! Este cea mai populară dintre diete. Aceasta se întinde pe o perioadă de 90 de zile și presupune consumul de produse alimentare din aceeași categorie împărțit pe zile. Adică este foarte simplu. Într-o zi mănânci carbohidrați, într-o zi proteine, într-o zi amidon și până la murit de foame. Râzi. Mergem mai departe și ne putem atenția către masculul nostru alfa, cu trupul sculptat și cu mișcările pline de forță brută. Bineînțeles că este vorba despre dieta Dukan. Creată de francezul Pierre Dukan, aceasta presupune consumul de produse alimentare cu o cantitate mare de proteine și o cantitate mică de carbohidrați. Altfel spus, și aici este la fel de simplu. Ți-ai cumpărat 5 kg de pudră proteică și ți-ai aranjat masa pe 3-4 săptămâni. Sinistră, acidă, rece, pur și simplu îți îngheață sângele în vene. Intermittent fasting. Gotica noastră preferată presupune post alimentar de minim 16 ore, la care se intră și postul nocturn. În restul de 8 ore ai voie să mănânci 3 mese, dar nu-ți imagina că rup junk food-ul. Este un fel de post negru, doar că acum e cool pentru că așa scrie pe net. Iar în acest trio de excepție întâlnim dieta japoneză, dieta daneză și dieta indiană. Diete cu durată scurtă de viață, le ții 2 săptămâni, le combini între ele și toate 3 îți dictează cam aceleași reguli. Carne slabă, calorii puține, câte un ceai bun pentru detox și odată pentru totdeauna scoate carbohidrația din alimentație. Este posibil ca unii dintre voi să le mai fi văzut, să le mai fi admirat, poate chiar savurat cu totul. Sau poate că printre voi se află și oameni care au auzit acum prima dată de ele. Dar vă asigur că niciunul dintre voi nu le-a cunoscut așa cum le-a cunoscut Vlad. Nu-i așa, Vlad? Povestește-ne cum a fost cu Rina. Da. Cu Rina a fost dragoste la prima vedere. Love at first sight. Adică... Bine, ok, trebuie să vă spun asta. A fost prima din viața mea. Și bănuiesc că suntem cu toții de acord că prima nu se uită niciodată. Și am luat-o foarte, foarte încet la început. Adică nu vreau să credeți că sunt vreun disperat din ăla care se aruncă așa din prima, știi? Da, chiar. Par vreun disperat? Adică, așa, dacă vă uitați la mine acum. Par vreun emotional breakdown din ăla care plânge la seriale Netflix și adorme cu mâna sub el, așa? Nu, pe bune întreb. Ha? Ce? Deci, da. Sau? Hai mă, nu pe bune acum. Îți amorțește mâna. Mă rog, nu contează. Deci, Rina. Da. Rina. Mai întâi a fost un fel de flirt. Cunoaștere din aia reciprocă, nu? Dar nu trebuie să vă spun eu acum. Eu un emotional breakdown în grăsuțul alea, că voi știți, da? Da. Deci, m-a prins în mânejele ei. Nu știu, mi-a acaparat toată viața, aproape că începusem să locuim împreună. Și deși de felul meu sunt mai singuratic, așa, nu știu, m-am obișnuit foarte repede cu prezența ei. Adică era atât de delicată, atât de discretă. Mă culcam cu gândul la ea, mă trezeam cu gândul la ea. Aproape că eu nu mai eram eu. Eu eram ea. Eu eram Rin.
Și mi-aduc aminte perfect prima oară când s-a întâmplat. Bă, nene, eu nu credeam că sunt în stare să o fac de 3 ori într-o zi, fără să mă apuce amețeala sau să-mi iau daună totală. De 3 ori tare. Aplauze, aplauze. Mă rog, nu că mă laud sau ceva, deși, sincer, dacă mă uit prin sală, nu știu dacă... Da, nu asta vreau să spun, da? De 3 ori o făceam, frate, și faptul că o făceam de 3 ori, nici măcar nu era meritul meu. Adică ea era atât de echilibrată, atât de perfect proporționată, încât nu știu, frate, lucrurile mergeau de la sine. Doar că, din păcate, pentru că întotdeauna trebuie să existe un din păcate, nu? A venit momentul al săptămânii. Bă, momentul atât de penibil, Doamne, cât de penibil. Când... Nu mai gata, s-a terminat. Bă, nene, nu știu, mă, nene, fix ca meșterul Manole. Ce munceam la ea luni și marți, se prăbușea miercuri. Și ea nu știu ce voia. Voia să mă transform într-un animal, să-mi crească gheare, să stau la pândă, gata, să sar pe ea. Dar eu nu mai puteam. Și ea știa. Ea știa și nu zicea nimic. Băi, și era între noi o atmosferă din aia atât de ciudată, ca la cuplurile aia de lungă durată, unde ea știe că ești porc, dar nu spune nimic. Și atât de tare ți-ai dori să spună măcar, porcule! Dar ea tace și nu zice nimic. Și tăcerile astea s-au tot mărit ca o baltă din aia rămasă de alte. Doar că la un moment dat i-am zis, hei, iubita, hei, o să fie ok. Ne uităm prin baltă și tot o să fie ok. Doar că la un moment dat am început să băltim. Și aerul dintre noi a început să băltească. Și nu vă imaginați că era o chestie de ani de zile. Nu, era de vreo câteva luni. Dar eu am știut că relația noastră va lua sfârșit. Bă, mi-era foame, înțelegi? Era foarte foame. Iar ea, Rina, cea mai frumoasă dietă din viața mea, trebuia să plece. Ieși afară!
dar tu n-ai cum să înțelegi, bro. Ea a fost prima și între noi erau sentimente, emoții, chestii, da? Bro, Da, bro. tu ai uitat cine suntem noi? Cine? Ce suntem noi, bro? Bro, noi suntem Proteină! Exact, proteină. Și ce facem dacă suntem proteină, ardem calorii? Exact, ardem calorii. Și ce facem dacă ardem calorii, Scăpăm de găsim! Exact, scăpăm de găsim. Da, bro. Păi și atunci ce faci? Păi ce faci? Păi ce faci, bro? Păi ce faci? Zi, bro, ce faci? ce faci? Haide! It's a fine day. People open windows, they leave their houses just for a short wash. It's a fine day. People open windows, they leave their houses. It's going to be a fine night tonight. It's going to be a fine day tomorrow. It's going to be a fine night tonight. It's going to be a fine day tomorrow.
A reușit cineva să scape vreodată de rudele alea enervante din străinătate? Eram sigur, nici eu. Vedeți, rudele din străinătate, moartea pasiunii. Deci n-a reușit nimeni, da? Vedeți voi, eu am un unchi în Japonia, o mătușă în Danemarca și o verișoară în India. Și de fiecare dată când vin acasă, 2 luni pe an, vara, îmi stau pe creier. Și este fix perioada aia mișto din an când vrei să te distrezi, ieși în oraș, să zaci la o terasă și fix atunci apar ăia în haită, în stol, în naiba să ia. N-ai tu chef să-ți spună nu știu ce mătușă, expertă în toate, venite din nu știu ce colț al lumii civilizate, că ar trebui să o lași mai moale, că te-ai mai îngrășat față de anul trecut și că nu e bine la sănătate. Tu cu gândul la bere și ea cu refrenul ăla al ei despre cele 600 de calorii zilnice și sacre. Îți ține conferințe despre echilibru caloric și atenție, nu trage apa la baie ca să nu supra-solicite planeta. De dimineață până seară îți bagă în cap tot felul de prostii, mâncare sănătoasă, mâncare sofisticată, calorii puține, carne slabă și tot felul de ceaiuri și de variante care înlocuiesc grăsimile nesănătoase. Scopul tău în viață, zice, ar trebui să fie grăsimile sănătoase. De unchii mei nici nu mai vorbesc. O viață întreagă și-a făcut de cap și acum a descoperit o nouă divinitate, Orezul. Orezul, băiete, și dacă vrei notează-ți, orezul poate înlocui absolut, dar absolut orice aliment. Orezul este Dumnezeu, orezul este salvarea. Pare n-am înțeleg mai bine. E adevărat, nici eu nu-i contrazic teoriile ei despre veganism și de fiecare dată mă prefac că sunt absolut încântat de ceaiul ăla oribil pe care mă pune să-l dau în fiecare seară. Dar ea e mai zen, așa, și da, ea trage apa la baie. Da, nu e deloc simplu. Dar măcar îi văd o singură dată pe an, pe toți 3 deodată. Îmi amurez viața și îi ascult. Rudele din străinătate, dragi de ele, au răspunsuri pregătite pentru absolut orice. Știu totul despre corpul tău. Sunt la curent cu toate metodele de a te menține în formă. Te scanează, te evaluează, te terorizează, te ambalează, te dezambalează, te toxifică, te detoxifică, te reglează, te dereglează, te facă mărunt, te fierbe la foc mic, te consumă, te elimină și apoi o iau de la capăt. Dar eu știu că în adâncul sufletului lor, ele tânjesc după tot felul de mâncăruri nesănătoase. Știu de exemplu despre mătușa mea, care atunci când deschide ușa de la frigider, parcă ar mai pune un 0 la cele 600 de calorii. Știu despre unchiul care atunci când rămâne singur, abia așteaptă să-și prăjească o porție sănătoasă de cartofi prăjiți. Știu despre vara mea, care atunci când se duce să-și facă plimbarea de seară, totdeauna acolo ca să se deconecteze, pur și simplu devorează 3 meniuri de la Mac. Iar faptul că știu asta mă face să le urăsc discursurile și mai tare. Ipocrizia lor mă duce pe culmile disperării și uneori îmi vine pur și simplu să urlu la ei de furie. Lăsați-mă în pace! Gata! Ajunge! N-am nevoie de voi! N-am nevoie de dietele voastre! Viața mea e perfectă așa cum e! Vlad, hai să ne liniștim. E ok. E ok. Am înțeles. Dietele nu sunt pentru tine. Așa și... nu e obligatoriu să funcționeze la toată lumea. Necesită timp, bătaie de cap, disciplină. Cine mai are atâta răbdare? Dar am pentru tine exact ceea ce-ți trebuie. Am o rețetă nouă care va șoca omenirea. Iar compania pe care am înființat-o este pe culmile succesului și toate astea îi se datorează ei. Pastila minune.
Bă, tu ai nebunit. Nu, pe bune, te întreb. Tu ai nebunit? Ai luat o razna? Eu? Bă, nene, mie nu vine să cred că tocmai tu care ai trecut prin atâtea chestii, îmi spui cu așa o ușurință toate căcaturile astea. Bă, nene, m-am săturat, mă, nene, până peste cap să-mi spună cineva din exterior ce și cum să bag în gură. Da. Nu știu, frate. Mai bine mă apuc de un sport. Urc o munte, orice, numai ca să scap odată de teamă pe mine. De tine și de toate minciunile astea și de tot ce îmi spui, doar ca să nu-ți asumi ce greșeli ai făcut. Vlad! Vlad, e vorba despre o revoluție aici! Da, s-a speriat. A fugit? Da. Oricum, cine mai avea nevoie de el? Da. Era prea slab din fire. Da, voi împăreți niște oameni ai progresului, ai evoluției. Voi sunteți cei pentru care am înființat minunata mea companie. Herbs and Lies. Cum e? Vă place? Vă place? Da. Chiar eu i-am dat numele. Și este un succes total și asta pentru că sinceritatea prinde cel mai bine în afaceri. Că tot vorbeam de afaceri. Unde îmi sunt angajații? Deci, oferta noastră este extrem de simplu. Mănânci orice, oricât și nu ții cont de oră. Poți să uiți de aplicația aia cu care îți măsurai caloriile. Poți să arunci pe geam cântarul de bucătărie, iar de sală nici nu mai vorbim. Ești prea ocupat, ai un job de la 8 la 6 seara, când să mai mergi și la sală? Nu mai trebuie să mai și trăim? Ei bine, toate problemele astea pot fi rezolvate. Tot ce trebuie să faci este să cumperi și atenție, ofertă specială pentru cei prezenți în sală. Complexul nostru de 32 de vitamine la care primești gratuit 2 pastile minune. Iar prețul este incendiar, exploziv, senzațional. De mare! Și nu prezintă o problemă pentru buzunarele voastre. Nu mă credeți? De ce nu mă credeți? Sunt un om de cuvânt! Dar nu v-ați imaginat altceva! De ce nu mă crezi? Da, cred că acum este cel mai bun moment să ascultăm mărturia unui coleg de-al nostru, care, precum majoritatea celor de aici, a fost mai întâi client fidel și abia pe urmă a devenit angajat. Hai, vină încoace! Vină încoace repede! Hai! El este! Hai, povestește-ne cum te-a schimbat pe tine pastila minune. Da. Eu sunt destul de nou aici, așa că nu prea știu ce să spun. Eu am încercat mai mult de gura prietene aici, apoi aveam nevoie de un job, dar sincer nu prea am avut niciodată nevoie pentru că am arătat tot din Ce încearcă să spună noul nostru coleg Alex este că ți-a timp să te obișnuiești cu ideea că acest minunat tratament produce efecte vizibile într-un timp foarte scurt. Uite, eu, de exemplu, n-am fost la sală în viața aia. Nici cu mișcarea, nu prea m-am înțeles. Ajunsesem să iau un taxi și pentru 5-600 de metri. Eu să duc unul. Dar cu timpul, corpul meu s-a modificat. Și am ajuns să am 80 de kilograme. Basculam. Era mult. Era imens. Era prea mult. Și ăla a fost momentul în care am descoperit
Herbs and Lies. Herbs and lies, secreturile la noi. Herbs and lies, o pastilă pentru voi. Herbs and lies, no plus size. Herbs and lies, just lies. Puf, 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 Ești mai slăbos? puf, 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 ești mai drăguț. Puf, puf, ba, ești mai atent? Puf, puf, ba, ești fervescent. Herbs and lies. Effervescent. Aveam doar 2 săptămâni de tratament și efectele erau deja vizibile. Am slăbit 25 de kilograme într-o lună. Bravo! Bravo! Exact acesta este scopul nostru. Clienți fericiți cu rezultate rapide, eficiente și de durată. Da, de durată. Și asta pentru că Herbs and Lies nu îți rezolvă doar problemele externe, ci și pe cele interne. Partenerul nu mai este atras de tine? Simți pe zi ce trece că relația voastră s-a răcit și asta pentru că nu mai există chimie între corpurile voastre? Ei bine, Herbs and Lies aduce armonie în viața familiei tale. Minunat este modul cum acționează pastila noastră.
Vedeți voi, acest cuplu dezbinat, aflat pe marginea prăpastiei, a ajuns la noi când toate metodele au fost deja epuizate. Dar iată-i acum! Iată-i acum! Armonie, echilibru, atracție și înțelegere. Ce ți-ai putea dori mai mult? Dar știu că este posibil ca tu să-ți dorești ca corpul tău să se modifice radical peste noapte. Sau poate că ai vrea ca nimeni să nu-ți mai judece burtica. Sau poate că ai vrea să arăți precum modelele de la Victoria's Secret. Ei bine, pastila noastră minune poate rezolva toate aceste aspecte. Doar nu ți-ai imaginat că e făcută doar pentru cupluri, nu? Ei bine, Minodora este cel mai bun exemplu în acest sens. Hai, ia. Ea este una dintre angajatele noastre vechi și de când a depășit pragul de 1000 de pastile vândute, noi pur și simplu ne-am oprit de numărat și de atunci nimeni nu i-a mai luat premiul de angajatul lunii. Minodora, cum te-a schimbat pe tine pastila minune? Doamne, viața mea este extraordinară. Totul este la superlativ. Am șters complet din minte perioada de dinainte de pastilă. Am pus toate amintirile alea într-un sertăraș și jur că niciodată, dar absolut niciodată eu nu m-aș mai întoarce acolo. Eu, de exemplu, nu mi-amintesc cum mâncam chipsuri cu înghețată la 2 noaptea și plângeam pentru că mă simțeam extrem de vinovată, sau nu mi-amintesc vara în care nu am ieșit absolut deloc din casă, nici măcar până la magazin, pentru că mi-era foarte rușine de cum arătam. Efectiv, tot ce făceam era să mănânc non-stop. Na. Dar, de când iau pastila minune, am uitat toate apelativele, toate jignirile, toate poreclele pe care mi le puneau colegii de clasă, sau de faptul că nu m-au ales niciodată în echipa de handbal. Acum mă simt extraordinar în corpul meu și toate astea pentru că în viața mea a apărut Herbs and Lies! Herbs and Lies, se gândie la noi. Herbs and Lies, o pastilă pentru voi. Herbs and Lies, no plus size. Herbs and Lies, just lies. Ești mai slăbuț? Ești mai drăguț? Ești mai atent? Ești efervescent? Herbs and Lies. Efervescent. Bravo! Bravo! Exact cum spuneam, vedeți voi, angajații mei nu au arătat niciodată atât de bine, nu au fost niciodată atât de talentați și cu siguranță nu au fost atât de fericiți. Cui credeți voi că datorează ei toate astea? Credeți că ar mai fi fost ei aici prezenți, în această companie selectă, dacă nu eram eu și pastila minune inventată de mine? Iar ca o mărturie în acest sens, vreau să vă prezint aici, acum, în exclusivitate, imagini cu aceștia înainte să descopere Herbs and Lies. Priviți-le. Uitați-vă la ele. Trupuri odioase, groaznice, urâte. E aproape imposibil să le privești. Nu e de mirare că le era și rușine să iasă afară din casă. E și normal, și mie mi-ar fi fost. Ei bine, aveau nevoie de ajutor. Aveau nevoie de mine și de pastila minune. Iar acum toate problemele lor și-au găsit rezolvare. Suferința lor a dispărut.
Au tot ce și-ar putea dori vreodată. Dar știu că este posibil ca șeicurile noastre care înlocuiesc prânzul să nu-ți fie suficiente. Sau poate că nu-ți plac ceaiurile și atunci ceaiul nostru din plante pentru slăbit instant să-ți fie total inutil. Sau poate că, deși oferta noastră îți propune kituri de mic dejun echilibrat cu chipsuri și batoane proteice, tu să nu fii atras de ele. Este normal. Este normal. Tu vrei ceva puternic, tu vrei ce e mai bun, mai rapid, mai eficient. Tu vrei ceva care să-ți ocupe puțin timp și care să comprime tot ce ai nevoie în ceva mic și ușor de transportat. Ei bine, angajații noștri cu câte 2 joburi pot confirma faptul că tratamentele complicate nu sunt pentru toată lumea. Nu-i așa? Nu-i așa, Kiki? De acord. Eu una m-am săturat să car după mine în geantă de fiecare dată shaker-ul, batoanele proteice, suplimentele alimentare, mai ales atunci când trebuie să alerg de la un job la altul. Și pe lângă toate deadline-urile de la proiecte pe care trebuie să mi le notez în calendar, trebuia să notez de fiecare dată când începeam regimul, când se termina, ce gramaje să-mi cumpăr ca să-mi ajungă până la final. Am ajuns la aceeași concluzie. Noroc de faptul că există Herbs and Lies! Herbs and Lies se gătuie la noi. Herbs and Lies, o pastilă pentru voi. Herbs and Lies, no plus lies. Herbs and Lies, just lies. Ești mai slăbos? Ești mai drăguț? Ești mai atent? Ești fervecent? Herbs and Lies. Mulțumim frumos. Când ești un om așa de ocupat, ai nevoie de eficiență, nu de rezolvări rapide. De asta eu nici măcar n-am timp să mănânc. Ce, voi aveți? Aveți? Nu, păi nu, vă zic eu că n-aveți. Dar de fapt nici mai e atât de important să mănânci, nu? Suntem în anul 2024, epoca internetului, nu? A vitezei. De ce să mai pierd 20 de minute pe o nevoie atât de ușor de înlocuit? Exact! Și asta dacă nu-ți faci singur de mâncare, că dacă îți faci singur de mâncare, trece viața pe lângă tine. Eu acasă, unde stau eu, nici nu am bucătărie. Am vorbit cu proprietarul și mi-am făcut acolo un birou. Oricum nu foloseam bucătăria înainte, dar de când iau pastila minune, bucătăria nu mai avea rost în viața mea. Da, uite, eu nici măcar nu știu să gătesc. Adică mie mi-a gătit mama până la 18 ani și după am descoperit pastila minune. Oricum îmi plăcea mult mai mult mâncarea din fast food decât cea pe care o gătea mama, doar că acum muncesc de la 8 la 10 și nu mai am nevoie de pauză de masă pentru că am pastila minune. Acum am tot timpul din lume să fac bani și îmi permit absolut orice, mai ales pastile minune. Pastile minune! Pastile minune! Doamnelor și domnilor, haideți! Este suficient suspans! Doamnelor și domnilor, haideți să ne concentrăm atenția pe adevărata vedetă a serii, pe adevăratul motiv pentru care sunteți prezenți cu toții aici! Doamnelor și domnilor, faceți cunoștință cu Pastila Minune!
these rainy streets to be something other than just passing through. Cât de greu este să fii vulnerabil. Să-ți dai voie să fii vulnerabil, să fii expus. Poate că ăsta este motivul pentru care ascund toate greșelile pe care le-am făcut sub un morman de scuze. Frica. Frica de a mă privi în oglindă și de a purta o conversație serioasă cu mine și cu corpul meu. Iar asta nu face decât să înrăutățească lucrurile, să blureze imaginea din oglindă. Uneori nici nu mă priveam, nici nu mai știam cum arăt. Imaginea din oglindă era doar o proiecție a ceea ce mi se spunea că sunt. Era o proiecție a disperării mele de a arăta mai bine. Era o proiecție a necesităților celorlalți. Goneam pe o autostradă plină de diete, de tratamente, de alimente sănătoase, de regimuri, de pastile minune și nu știam de unde am plecat și încotro vreau să ajung. Și cred că cea mai mare problemă a fost că am crezut în tâmpeniile astea. Am crezut în ele pentru că mă săturasem, pentru că părea singura soluție. La început nu țineam cont de ceea ce mi se întâmplă. Nu aveam grijă de mine. Așa că am pierdut controlul foarte repede. Nu mai țineam cont de nimic. Sănătos, nesănătos, pentru mine era totul. Programul de mâncare a devenit un haos, calitatea alimentelor a scăzut drastic și nu mă puteam opri. Când am realizat, deja era prea târziu. După care a intervenit negarea, rușinea. Mi-am căutat scuze, m-am mințit, orice, doar să nu accept că problema plecase de la mine. Și nu puteam să înțeleg că și rezolvarea trebuia să vină tot de la mine. Nu, eu am ascultat răutățile celorlalți. Eu am ascultat pe toți cei care mi-alimentau ideile, spunând că nu sunt frumos, că nu arăt destul de bine. Mă făceau să mă simt inferior, pentru că nu arătam cum scrie pe lista lor că trebuie să arăți. Și în loc să schimb ce nu funcționa la mine, eram obsedat de părerile lor. Poate că ar fi trebuit să mă opresc pentru o clipă și să-mi întreb corpul, tu cum te simți?
Când ai ajuns așa? Dar asta nu se poate în niciun caz. Corpul este o unealtă, o mașinărie, un mecanism, așa ni se spune. Și dacă totuși nu e așa? Dacă ne-am imaginat că există o conștiință independentă a corpului, că noi suntem doar musafiri temporari, suflete care posedă o carcasă cu propria rațiune, cu propriul trecut, am mai putea să cerem atâtea de la corpul nostru cu un egoism cinic? Atunci nu existau toate aceste întrebări. Așa că am început să caut răspunsuri în altă parte. Și le-am găsit. Doar că nu au făcut decât să înrăutățească situația. Toate tratamentele, ceaiurile și pastilele pe care le luam nu mă ajutau cu absolut nimic. Rezultatele nu apăreau, mâncatul compulsiv nu înceta și eu mă afundam într-o depresie. Așa am trecut prin obezitate și bulimie, fiind în cel mai jos punct mental al meu. A fost o perioadă pe care nici măcar nu mi-o pot aminti atât de bine. Nu eram în stare nici măcar să merg la job. Am rupt orice contact social. Nu eram în stare nici măcar să-mi fac curat în propria casă. Și mă simțeam tot mai singur. Într-o ultimă încercare de a mă ridica din mocirla în care mă aflam, am luat decizia de a face o schimbare. Doar că societatea mă bombardase deja cu atâtea lucruri, încât nu mai știam ce să fac. Așa că am ales cea mai proastă variantă. Înfometarea. În combinație cu pastilele pe care le luam, a fost un dezastru. Am trecut de la obezitate la anorexie în câteva luni. Eram lipsit de energie, nu aveam pic de plan. Dar voiam mai mult. Și îi spune măcar că am scăpat de problema aspectului. Da, am slăbit câteva kilograme, dar eram departe de a fi fericit. Simțeam că nu este suficient. Simțeam că trebuie să forțez limitele, că trebuie să arăt mai bine și mai bine. Ultima perioadă din viața mea a fost cea mai grea. Toți anii ăștia am trecut prin procesul ăsta chinuitor și când am ajuns la un rezultat vizibil, nu m-am putut bucura de el. Imaginea din oglindă era neschimbată cu cea de la început și orice aș fi făcut și oricât de mult mi-aș fi dorit, nu eram suficient de mulțumit de mine. Imaginea era neschimbată cu cea de la început. Oricât de mult aș fi încercat să sfărâm cioburile de pe podea. În această cursă infernală eu nu am ajuns la finish. Dar cred că tu ai putea să ajungi. Și totul poate să înceapă cu un lucru atât de simplu. O întrebare. Dacă ei scrie o scrisoare propriului corp, ca de la prieten la prieten, ce ei spun? Ce îi spun?